S-a rămas în cul rost. Ai pus frâne. Asta! Mamă, poate dau bășel! Mai cum mă rămea dacă îi dau bășel, martelul dă pe spate! Hai, blondele pe cral, drag! Să vadă de cum merge să facem un grătar la cursul acolo. Băi, trotilaților! Gata că am intrat în localitate. Ai tot în localitate că ce are, re? Așa, de clar! Putem! Cere, cum mergi! Băi! Ce acasă transpirat să o moară. Eu ce așa găsea. O, așa place mine. Atât. Hai bă, tu cam eu mai în stânga. Mai în dreapta. Hai, deci că s-a speriat o pungă, a trecut în fața nici n-a vrut cu mine la pungă, nu mai am putut să-l timp. Criză. Am mâncat și numai la filul. Am luat-o cu stărică.